obiceiuri de Crăciun sunt foarte iubitoare de copii. Ansamblul Molodite Muscelene vă prezinte un fragment capra din programul prezentat și premiat la Festivalul Județean Florile Domnului. Foaie verde de pe dealul de pe vale, a venit cu micul mare, ca la zi de sărbătoare, primiți cu capra! De anul nou, și apare, și cu toții, să vine capra, de anul nou, joacă, joacă, mai căpică, joacă, Căpite de vândare, hai neamule la capăt de toată măi. Căpite de vândare, hai neamule cu micu mare. De vânzare pe capra mai țigane! De vânzare, bă, ce capă mai țigane! De vândare o coană. Cât cer pe ea, mai țigane! 2000 leu, ca tare faci faci gălași, țiganul pentru leu de pigătadă. Nu că e prea scurt! Nu ca în copii. Cât ai, mă, țigane? Doi apoi, doi gătadă, doi pat, doi cutica aia. Și mă mincați de adică un carică. Ești face, mai țigane? 8-9 ani cu goale. Lapte face, mai țigane? Mare plină, măi, cu goale. Sănătoase, mă, țigane! I-am făcut patinul, i-am făcut de toate. Nu, măi, în capa, măi, cu goale. Băi, acum dați banii, băi. Bă, țigane, capa ta a fost balav! Să vine doctorul, Doctorul, eu te-a rugat să faci căpita mea sănătoare, păi? Băi, țigane, capa ta e bolavă rău de tot! Mamă, păi fă ceva. O să-i fac un desfăr. Scor căpință că-ți dau frunzuriță. Scor căpință că-ți dau bomboniță. Scor căpință că te duc la țară.